așa, că ce o să facem cu Mimi. Haideți să dăm drumul la mașina, la Jamie și mașina Mimi. Am ajuns la picnic. Haideți să dăm drumul. În sufragerie. Dacă afară plouă, Maria și-a dorit foarte mult să meargă la picnic și ne adaptăm situației. Ce faci, Maria? Parchezi? Nu-ți dai jos rucsacelul? Mara, îți place la picnic? Foarte mult! Cum să nu? Să vezi cu ce facem noi? Acolo! Acolo? Da! Și cu cine mergi, Maria, la picnic? Și cu Maria, cu Mara, pardon. Puneți-o pe iarbă. Așa, pe iarbă, da. Ai fost azi la grădiniță, Maria? Da. Și cum a fost? Bine. Ce ați învățat? Am scris. Ce ați scris? Ce vreau? Să stea Mara aici. Ce să-i dăm și lui Mara? Să stea cu muzică la picnic. Nu ați luat o jucărie cu voi? Ba da. Cred că a luat Maria în rucsăcel. Da. Rață. Cum face bunii, Rață? Cum face? Cum face mâini, Rață? Ce vrei, a? Ai văzut tu că sunt bunătăți aici? Aici ce avem aici? Ce este aici, bunii? Apă. Dă-i și ei biscuiți, Maria. Lăsați-o pe Maria să vă prezinte că ea a pregătit picnicul. Ce ai pregătit, Maria, pentru picnic? Folga, niște bombonere. Am dat și la concurs. O fi ajuns premiul la abonații tăi? Nu știu. Joi sau vineri? Joi sau vineri? Da. Așa ceva dulce. Și niște monede. Păi pentru ce ți-ai luat un monede? Ce poți să faci tu în pădure cu monedele? Sau te-ai gândit că oprești pe la un vreun magazin? Da. Și niște plumbică am luat și un pateor. Un mar și două portocale, două mere și portocale. Consum fructe? Da. Ce proprietăți au fructele? Vitamine. Și ne dau energie. Vrei să bei ceva? Da. Și în termos ce aveți? Ceai. De care ceai? De fructele pădure. Mara e încântată de picnicul tău, nici nu mă așteptam să stai așa cu minte. Ce lentă este. Papă, ce papă, Mara? Ce papă bine, Mara? Da? Și apă? Bei apă? Ceai? Bei ceiuț?
Vrea și Mara pizza? Vrei apă, bine? Vrei apă? Da. Vrei apă? Ce frumos miroase iarba. A proaspăt. A primăvară. Mergea un grătar, Maria. Nu mai termina și cu laptele ăla. Hai să punem și mie un ceiuț. Cred că ai uitat să iei pahare. Nu, le avem, dragă. Cum ai reușit să te gândești la tot? Vorbește puțin mai tare. Mulțumesc. Vrei și tu? Ține atunci să-i pună unii locuri. Ce termos interesant. Da? Vrei și tu, Mara? Nu știu, are voie? Da, că e cu fructele pădure. Și e și neîndulcit. Vrea și Mara ceiuț? Puneți-i și ei puțin în sticluța ei. Are apă? Îi dăm de aici. Bei? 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 Mai bei, Mara? Nu mai vrei? Un șervețel? Vai, ce bun este. Delicios. Da? Mai bine și tu, Mara? Mai bine? Nu mai vrei? Maria, dar tu știi ce activități ar trebui să ai astăzi după ce termin cu picnicul? Nu știi? Este joi. Unde mergi tu joia? La balet și la cor. La balet și la cor. Rămâi doar o oră astăzi la balet? Sau două? Rămâi și la dansuri? Da. Da, și tu rămâi? Săptămâna trecută nu am vrut să mergem. Am vrut să fie așa o vacanță, să se deconecteze de la toate activitățile. Dar de ieri am luat-o de la capăt. Maria, nu ți se pare că exagerez cu dulciurile? Nu. Te apucase să-mi spui ce ai făcut astăzi la grădiniță. Mi-ai zis că cifra 8. Da. Și cum te-ai descurcat? Bine. Ai știut sau ai avut nevoie de ajutor? Și 4 ore? Doar cifra 8 a făcut-o? Da, o fi și-o pe caien? Și nu vi s-a citit nicio poveste? Alice! Alice în țara minunilor? Da! Și ți-a plăcut povestioara? Da! Noi am fost și la Craiova. La Alice.
De câte zile n-ai mâncat, Maria? Ce ați păpat astăzi la grădi? Tot măr? Și tu tot măr? Portocala e mânuță. Fac și tu un măr? Mi. Mere, fac păpat. Am uitat să vă arăt ce mai am. Poate un cursuleț. Martinel. Bomboane. Desertul. Bine că nu uitați de bomboane, asta era esențial. Acadele. Un iaurt. Ia bomboanele, un măr. Monedele. Dacă rămâne fără mătoare, ne duce la plin. Așa este că tu ai venit cu o mașinuță. Așa, de oaie. Și tu, Mara? Mara, ai și tu dulciuri? Mara nu are voie. Da. Haide să strângem pingu să mergem acasă. Gata? Nu mai beți un ceai? Nu. Dar parcă aveați și un rucsăcel. De aici. Ce v-ați luat în rucsăcel? Schimburi. Cosmetică, într-adevăr, în pădure trebuie să fie aranjată. Așa. Nu te rujezi puțin? Nu-i bine. Nu-i voie. Ciocolată, nu are voie, Mara. Mara, papă, un măr. Ia la bunii, papă, un măr. Ia și, papă, ce e asta? E strugur. Ce e asta? El? Un strugurean? Papă, un măr, Mara. Mama, dau roș. Eu când mergeam la pădure, la școală, luam și o minge cu noi și ne jucam cu mingea în pădure. Da, și nu avem minge, da. Cred că ne-a căzut pe traseu. M-am întors cu mașina. Ia-ți mașina și cauți. Ia, te rog să mergi și să o cauți. Da, Maria, să vii cu mingiuța. Da. Da. De ce faci? Ce râzi, mă? Bun, i-a intrat în joc cu Mariei. Cine vine cu mingiuța? Uite, a găsit Maria mingiuța. Inițial nu a vrut, dar a convins-o Maria. Da, să vezi ce ne jucăm acum cu Mara. Nu e de foarte departe, nu? Da. Hai. Hai, Mara. Joacă-te cu Maria. Hei. Deci nu e bun. Deci nu e, să vezi că și îi place. Păi așa încet, mă băi. Hai, Mara, și tu. Hai, joacă-te cu mingiuța. Nu mai lăsă ciocolată, deși nu are voie, dar s-o ține în mânuță. Da? Da. Joacă-te cu mingea cu Maria, bunii. Hai, ia și tu. Hai, ia și tu mingiuța, Mara. Da. Nu mai lăsă ciocolată. Da. Cred că ar fi timpul să te pregătești pentru a merge la cur. Mai stai o oră? Cred că mai ai la dispoziție 10 minute. Me. Me. Și tu, me? Mergi și tu? Mergi și tu la doamna Monica? Da? Mara, mergi și tu? Da? Papa, da? Ce e asta? Ce este? Ce papa, Mara? Ce să vedem acasă? Papa, așa, Mara, spune să vă abonați la canalul surioarei mele.